Bună ziua din Bratislava. Avem vești proaste și vești bune. Veștile proaste, am pierdut periuța de dinți pe undeva. Veștile bune sunt că nu plouă, că în câteva ore vom ajunge acolo în față, în acel turn cu un OZN. Dar între timp vom intra în vechiul castel din Bratislava. Rămâneți pe fază. Locurile mele favorite de vizitat, acelea unde e intrarea gratis. Am trecut pe aici, credeam că e ceva gheretă să cumpăr bilet. Nu era nimic, era tot zidit. Așa că ne-am scos. Nu e foarte cald, azi vreo 17 grade, dar mă bucur că nu plouă. Și oricum deja m-au luat transpirațiile aici la deal. Sunt și în pantaloni lungi, ceea ce nu am fost de luni de zile. Dar pe unde am putea ne oprim și facem un popas de bere. Că acestea sunt grădinile baroce din incinta castelului. Arată frumos, dar cam mici de înălțime, nu? 3 boscheți. Ok, boscheții mai încolo sunt puțin mai înalți. Dar n-aș spune ceva foarte wow. Haideți să vă zic puțin și din istoria acestui castel, nu că știu eu foarte multe. Locul pe care se află castelul acum a fost oricum locuit de primele așezări prin anii 3500 înainte de Hristos, din cauza faptului că poziția aceasta era strategică la ieșirea din Carpați și intrarea în Alpi și era o trecătoare foarte bună peste Dunăre aici. Așa că s-a ciuat lumea încet. Prin anii 400-500 după Hristos, romanii și celții au făcut niște așezări mai stabile, au început să construiască mai mult. Și de atunci, oricine a venit pe aici și-a pus amprenta pe acest castel, începând cu hunii, prin anul 1000, apoi cehii, apoi Sigismund de Luxemburg, și tot așa până când din ce în ce castelul s-a extins. S-au făcut și mai multe fortificații. Satele care erau în zonă exact la baza castelului au fost încet integrate în castel. Iar ultima, să zic, amprentă pusă a fost chiar de guvernul slovac sau cehoslovac la vremea aceea, în anii 50 și 60, când au restaurat castelul
mai serios și l-au dus oarecum la forma de în zilele de astăzi. Și cam gata cu castelul. Nu pot să zic că m-a impresionat foarte tare. Doar așa ca o mică plimbare în aer liber. Ce-i drept, n-am intrat înăuntru nicio clădire, dar nici nu am văzut să fi fost muzeu. Cred că este un muzeu. Nu am văzut să fi fost lume sau să fi fost deschis. Așa că am ieșit, coborâm. Suntem totuși tot în incinta cetății. Coborâm spre centrul vechi și de acolo vedem cum o apucăm spre turnul cu OZN-ul. Am enervat ăla că au ăștia lucrări pe aici. Nu pot să iau la picior, după aia în Google Maps, hai du-te pe aici, pe acolo nu-i loc de pietoni, interzis. Așa că, decât să pierd timpul, am luat un taxiu, mă rog, aștept să vină Uber-ul. Să mă duc eu, o aruncătură de băți peste Dunăre, dar pe stradă, dar cu Peugeot-ul e mult mai lung, așa că asta e. Urcat cu liftul până aici. Și aici ultimul nivel de scări. Puteam vopsea, nu știu ce. Diluant mai degrabă. Se vede care-i faza acum. Turnul ăsta. Vestea bună e că a ieșit soarele. Și vestea rea nu-i niciuna. Atât. Asta este Dunărea, într-adevăr. Nu mă arunc la o aproximare cât de lată e, că nu cunosc. Partea aia în sud, o suburbie, Petrjalca, unde comuniștii au turnat blocuri, ca la noi de altfel. Nu prea e altceva acolo decât blocuri din astea turn. Așa. Suntem la 95 de metri înălțime aici. Aici vederea spre est. Și partea aceea spre nord, orașul vechi, unde am fost mai devreme. Podul, peste care nu am știut cum să trec și am luat taxiul. Și undeva în depărtare, în nord, se vede de aici orașul nou. Gata, și sus, coborăm înapoi primul rost de diluant, să căutăm unul din, aparent, baruri de renume mondiale, unul din cele două baruri de renume mondial care se află în turn aici. Gata, ne-am așezat și la bar. Vederea corespunzătoare și avem un Zlatý Bažant, fazanul auriu. Prețurile, cum vă așteptați aici, prețuri de turn, dar
având în vedere că Slovacia oricum e mai ieftină decât vestul, abia prețurile de turn abia o aduc în linie cu prețurile normale la o bodegă în vest. Așa că nu-i problemă. Vă las acum ca mă bucur de această bere. Noroc! Nu e cu tremur, e liftul din turn, care băltăcăie podeaua. Gata și cu turnul, chiar la timp că se aglomera tare cu turiști. Am găsit acum drumul, de fapt, pe pod, cum se ajunge din partea cealaltă din oraș, nu era chiar atât de ușor să-mi dau seama. Aici și de pe partea cealaltă, în sud, de la capătul podului, e foarte ușor. Așa că la întors am apucat-o pe jos. Problema e alta, nu prea știu ce să mai văd aici. Am în cap o statuie, să zic așa, destul de amuzantă, care este oricum în drum spre hotel. În afară de această statuie, altceva, nu știu cu ce o să mă ocup ziua, în afară de prânz și cină. Nu pot să zic că am înțeles vreodată fascinația cu vasele de croazieră în general, dar în special cu statul. Sunt tras în port, sunt într-un oraș nou, de asta am luat croaziera să merg din oraș în oraș. Nu-i soare afară și eu stau întins pe șezlong, ci că mă bronzez. Înțeles, stai la aer curat, bine, dar asta poți să faci oricând. Poate mă lămurește cineva, eu nu înțeleg. Sau pot să stau și la umbră, chiar sub parasolar, dacă e prea mult soare. Nu-i soare deloc acum, ca să știți, e doar lumină, dar nu-i soare. Dar mă rog, vă rog, lămuriți-mă. Îl căutăm pe domnul Ciumil. Ciumil de fapt nu e un nume, înseamnă privitorul. Și e o statuie în onoarea tuturor muncitorilor, sau cum să le zic. Gata, l-am și găsit aici. Ciumila meu iese dintr-o gaură de canalizare. Ia uitați cum stă el, liniștit, și privește oamenii. Dacă nu, noaptea, dacă n-ai grijă, te împiedici de el. Și că și mașini au dat peste el. Cam asta e cea mai pozată sau cea mai vizitată, zic așa, statuie din Bratislava. A fost instalată în 1997 ca o încercare de a înfrumuseța zona care era plină de artefacte comuniste și așa a apărut Ciumil al nostru. Hello. Where'd you have the cheese? Cheese, but sheep cheese. Cheese, yeah. Sheep. Sheep, yeah. Oh, it's here. Three. Gata, ne-am răcorit de 32 de euro la doamna. Schema am luat chestii interesante, niște... nu se învârte asta. Așa.
niște brânză de oaie, niște ciocolată tradițională care mai pus meură, care cu alte fructe de pădure și un magnet. Sper să fie bun acum, că nu sunt pentru mine toate astea, știți. Nu sunt eu așa mare fan brânzeturi. Dar mă rog, mi-am făcut și cumpărăturile, acum trebuie să mănânc undeva. Nu mai aveam cash și am zis că cu cardul, nu merge cu cardul, mi-a chelit de ultimul sfanț pe care îl aveam. Așa că trebuie să scot de undeva. Deocamdată mă mai învârt pe aici de nebun, ca să caut undeva să mănânc, dar nu vreau chiar în mijlocul cele mai din mijloc piețe, că cu cinismul meu nu am încredere în ăștia, trebuie ceva mai blat și unde este aglomerat cu localnici. Ne-am întors acasă pentru a ne încărca bateriile și ale mele personale, dar și aparatura. Încă nu am mâncat. Pe drum mi-a făcut cu ochiul o chestie, un desert, am înțeles exact, un fel de con care se umple cu ori fructe, ori ciocolată frișcă. O să-l încerc ca desert, dar nu am vrut să-mi stric poftă de mâncare acum. Între timp, un cuvânt de la viitorul nostru sponsor, Spare Monster. Vă rog, sponsorizați-mă. Că, deși am dormit bine, încă am oboseală adunată oricum de în ultimele zile. Și nebând cafea, decât dacă dorește cineva de la cafea să mă sponsorizeze, putem rezolva și asta. Dar altfel rămân cu domnul Valentino Rossi 46, Doctorul și Monster. Ne vedem mai târziu. De acum cred că va fi ceva între un prânz târziu sau o cină de vreme. Vă arăt ce comand și apoi vă voi arăta și desertul. Mi-a venit mâncarea, starterul, o supă de cocoș puternic, cică, cu ceva legume de astea rădăcinoase, cu omletă și mai era cu ceva, nu mai știu ce, înăuntru. Lângă avem o băutură din pere, așa să ne încălzim, și o bere, bineînțeles, locală, Șariș. Ne-a venit acum și felul principal. Imediat să vă și arăt. Friptură de vânat pe un sos de coacăze și cu găluștele acestea, pierogi se numesc ele, tradițional din zona asta, Cehia, Slovacia, Polonia, umplute cu brânză de oaie. Brânză se numește și în slovacă. Exact brânza pe care am cumpărat-o mai devreme de la magazin. Berea încă aici, suica de prune s-a dus, așa că probabil voi mai comanda încă una. Atmosfera aici e foarte caldă, foarte primitoare. Vă arăt și împrejur cum arată tot localul. Să știți că este gol nu pentru că ar fi vreun restaurant rău, chiar este pe locul 9 pe TripAdvisor în toată Bratislava. Și cred că pe primul loc dintre restaurantele care oferă mâncare tradițională slovacă, doar că toată lumea stă afară. Mi-era puțin cam fric pentru mine și aglomerat și mai multă gălăgie, așa că am zis că voi sta înăuntru. Gata, vă las că mi se răcește mâncarea și poate, dacă comand desert, vă voi spune cum a fost și ce. O minunăție.
Gata, a sosit și desertul. O cremă de brânză de oaie, bineînțeles, cu aceste fructe de pădure, o mură uriașă, cred, și nu știu exact ce sunt astea roșii, și cu niște biscuiți de, cum se zicea, migdale, biscuiți de migdale, mă rog. Cam atât. Totul a fost foarte bun până acum, inclusiv acest desert. Cele fructe roșii de pădure, nu știu ce sunt nici acum, puțină cășoare. Brânza minunată. Nu v-am zis cum se numește locul, am uitat. Se numește Coliba Kamzik cu capa. Dacă vreodată ajungeți în Bratislava, sunt conștient că nu e o destinație neapărat populară, dar să știți că zboruri ieftine până la Viena sunt, iar dacă aveți în itinerarul vostru sau în concediul vostru aveți 2 zile, chiar recomand să veniți în Bratislava, măcar numai pentru mâncarea din zona aceasta. Da, Coliba Kamzik pot să recomand, nu fac eu multe recomandări la restaurante, pentru că ceva de obicei mă dezamăgește la ele, ori serviciul, ori ambianța, ori prețul, ori mâncarea în sine, dar acesta chiar nu am avut ce să reproșez. Bine că n-am plătit, să văd dacă încearcă să mă facă la factură, dar nu fac griji, până acum tot a fost perfect. Gata, sunt cel mai fericit. Am găsit în sfârșit locul ăsta cu desert. Am făcut check-out la hotel și am căutat acest loc vreo jumătate de oră. Am mers pe străduțele astea, că nu îl mai găseam, nu mi-aduceam aminte exact unde e, nu știam să îl caut nici pe Google Maps, dar l-am găsit. Din păcate n-au ceva 2 măsuțe afară pe o uliță, pe o alee micuță, dar l-am luat la pachet. Ce să zic, nu știu, asta șemineu, ce că zice, șemineu. O leacă jumătate de colac secuiesc, iar apoi îți alegi ce vrei să spun înăuntru. Mi-am ales pere înghețată și topping și sos de caramel. Și mai puneam și alte topping-uri dacă doreați, dar n-am vrut extra, că și așa e plin de zahăr. Așa că o să vă las acum cu filmarea și o să mă apuc să mănânc pe stradă din mers. Bun desert. Deși, nu știu, cred că l-am mâncat eu greșit. Pentru că am început, am trecut repede prin înghețată, prin pere. Iar apoi la sfârșit am rămas cu blatul colacului și cu șemineului, să zic. Și cu un fel de umplutură de nuga, căptușeală de nuga albă. Și l-am mâncat cam greu la final. Mă pornesc și eu să ies de aici până nu începe ploaia. Cam atât. Vă mulțumesc că v-ați uitat la Cu Trai Stambăț. Dați, știți voi ce trebuie. Și pe data viitoare.